Glas din cer se apropie iar și iar și grăiește deasupra pământului român. Iar și iar grăiesc din nor, iar și iar se așează Domnul cuvânt peste tine, țara mea de nuntă, România mea, căci sunt duios după tine și sunt păstor plin de cuvânt deasupra ta și-ți port de grijă și te învăluiesc în cuvântul meu cel duios, ca să depărtezi tot timpul lucrarea duhului rău, care te tot pândește cu viclenie ca să te afle în slăbiciune și să-ți tot stoarcă vlaga toată. O, că nu poate vrăjmașul meu și al tău să stea cu minte, când el știe și îți vede soarta ta, cea de la Dumnezeu, și slava pe care eu, Domnul, o pregătesc mie și ție, ca să se aplece sub această slavă popoare și regi, neamuri și limbi ale pământului, precum este scris despre muntele cel sfânt, de la care vor lua mulți învățătura mea și vor afla calea și mersul cel fericit și atât de fericit. O, că nu de altceva vine Domnul și își pregătește slava sa pe meleagul tău, și ca să pună masă împărătească pe plaiul tău, și să vină cu cetele de sfinți și cu zile de nuntă veșnică, cu zilele veșniciei, cu cerul și pământul la oaltă în petrecere dulce de tot, chiar dacă acum cei de pe pământ nu cunosc alt dulce pentru ei decât viața cea cu plăceri trecătoare și atât de păcătoase înaintea Domnului, care vine să-și pregătească odihna sa pe vatra ta. O, și de ce oare în tine? De ce în grădinile tale, țara mea? Eu sunt cel ce răspund, ca să mă fac auzit până la margini și să tresalte facerea toată la glasul cuvântului meu, care iarăși face lumea cu cuvântul, ca și la început, când am făcut cerul și pământul și când am zis să fie lumină, ca să lucrez în lumină toată facerea în toată frumusețea ei, cea de la Dumnezeu. Și apoi am început rostirea pentru ivirea celor ce s-au arătat în lumină și am zis să se despartă apele de ape și să se așeze tăria între apele de sus și apele de jos, iar din cele de jos am zis să se ivească uscatul și l-am numit pământ. O, și tu ai fost primul petec de uscat ieșit din ape la facerea lumii, țara mea cea de azi. Iar după facerea a toate, am luat cu mâna din vârful uscatului și am făcut din lutul tău trupul omului zidit de mâna lui Dumnezeu și am suflat peste el suflet viu și am dat lui toată facerea, tot pământul, ca să-l stăpânească cu tot ce e pe el și să se teamă de el toate, iar el să asculte de Dumnezeu și de legea raiului, căci i-am făcut locuință, i-am făcut grădină de rai și l-am așezat în ea pe om, dar s-a ivit neascultarea lui față de cuvântul meu și a luat apoi ființă vrăjmașul omului și al lui Dumnezeu, potrivnicul voii lui Dumnezeu în rai și apoi pe pământ lângă om, de atunci și până azi. O, cum adică potrivnicul? Duhul semeției, duh înființat de om înăuntrul său. Acest duh s-a voit mai mare ca Dumnezeu peste pământ și cer. S-a vrut mare omul după ce a fost zidit de Dumnezeu între pământ și cer și nu i-a ajuns câte i-a supus Dumnezeu și a voit totul. S-a voit pe scaun deasupra lui Dumnezeu, deasupra norilor care îl purtau pe Domnul între cer și pământ. O, și s-a clătinat facerea toată la acest gând al semeției omului și s-a stârnit cu tremur mare între îngeri și au căzut îngeri în clipa aceea de semeție a făpturii lui Dumnezeu.
Dar arhanghelul Mihail a poruncit înaintea îngerilor și s-a oprit căderea cetelor îngerești. Și numai ceata slujitoare gândului semeției omului, numai aceea n-a mai rămas la locul ei și s-a rupt prin cădere și au rămas acești îngeri căzuți între cer și pământ din loc în loc, căci omul s-a voit mai mare decât Dumnezeu și a voit totul. O, țara mea, ce taină mare așează Dumnezeu pe plaiul tău! Auziți voi pe Domnul, auziți voi împărați și neamuri și limbi ale pământului. O, sculați-vă și stați înaintea glasului Domnului, care grăiește peste pământ tainele sale, tainele facerii și toate cele care se vor arăta și vor rămâne și vor fi slava Domnului și vor împodobi țara mea de nuntă, pe tine, România mea, căci tu ești întâiul pumn de pământ și am luat cu mâna mea din el pentru facerea omului zidit de Dumnezeu Făcătorul și înaintea căruia vor îngenunchea popoarele și mai mari de peste ele și vor lua de la Dumnezeu și vor umbla cu Domnul pe cale netedă și plină de slavă, precum este scris. O, și nu va mai fi necredință, ci numai slavă va fi, și numai România va străluci sub slava Domnului și va împărți ea în lung și în lat bucurie și lumină, după ce pământul va fi curățat și pregătit de sărbătoarea cerului pe pământ cu oamenii, începând de la tine, țara mea de azi, și vei fi tu noul meu Ierusalim, noua alegere a Ierusalimului, odihna Domnului vei fi, căci tu mi-ai făcut primirea acum când Tatăl iarăși m-a trimis și mă trimite la tine ca să-ți fac gătirea de nuntă și să-și pregătească popor pentru el și pentru mine și pentru slava mea cu el înaintea neamurilor pământului, căci lumina ta nu se va mai stinge și vei fi lumină precum eu sunt și rămân. O, am deslușit cu întregime răspunsul cel pentru alegerea ta cea dintr-un început, țara mea de azi, iar acum îți pătrund trupul și ființa, căci în poporul tău stă duhul semeției omului, stă pitit dușmanul meu și al tău, stă duhul rău care-ți cunoaște alegerea și te dușmănește și-ți țese ispitire tot timpul. Iar eu, Domnul, stric mereu țesătura lui ascunsă și tot păienjenișul cel otrăvitor și-ți scot viața de sub vrășmași. O, și am făcut și fac aceasta de la facere și până azi și încă voi face, căci acum ai rozători pe care îngerii îi țin sub putere de sus, ca să nu poată ei strica vremea slavei mele și vestea cu care am început să trâmbițez și să vestesc peste popoare venirea mea la tine cu slavă de cuvânt. Și cu acest cuvânt împiedic tot timpul și strivesc burta otrăvitoare a păianjenilor care încă dau să-ți sugă vlaga, țara mea, neam român, popor ales pentru slava mea de la sfârșit de timp. O, ce nume mare ai tu, neam român! Ești ales și sortit să fii gazda slavei Domnului, căci ea se arată de acum și va fi mare numele de român peste pământ și tot mai mulți vor da să poarte acest nume mare și iată, tot cel ce va îmbrăca de acum cămășuță de creștin se va numi român, noul nume al fiilor lui Dumnezeu, precum odinioară avea întâiul nume poporul Israel, care și-a pierdut întâietatea odată cu lepădarea lui de Hristos acum 2000 de ani. O, și ce frumos a fost începutul cel de atunci,
când România a primit nume de țară a Domnului. Și numai eu știam și cunoșteam darul ei cel de la Tatăl pentru mine cu ea, acum, la sfârșit de timp. Și precum atunci am ales niște pescari smeriți și fără de rang pe pământ și i-am așezat înaintea mea pentru plămadă nouă, ca să-mi pregătesc mie un popor nou și ca să fie răsturnată cu totul întâietatea de la marele templu al lui Caiafa, cu slujitorii lui cei vopsiți cu roșu pentru fără de legile lor. O, tot așa și acum s-a făcut trecerea și am ales niște copii smeriți și le-am dat darul credinței și i-am hrănit din cer cu cuvântul ca să-i pregătesc pentru slava mea din vremea aceasta. Și iată-mă cu cei mici și fără de ranguri sau avuții, și iată-i cu mine lucrând la slava mea și împărțind ei peste pământ cuvântul meu lăsat din nori peste ei, ca să-l împartă ei lumină peste popoare și neamuri. Iar pe cei îmbrăcați în slava cea trecătoare și cu coroane regești pe frunte, când ei nu sunt vrednici de slava mea, iată-i, i-am lăsat să se lăfăie pe scaune de slujitori peste lume și să se creadă mai mari peste ceilalți, iar eu merg cu slavă de cuvânt și cu cei mici și frumoși mie, ca și acum 2000 de ani, cu ucenicii culeși de pe malul apelor, ca să-i fac vrednici să-mi gătească împărăția peste pământ și peste timp până la venirea mea, când iată-mă cum vin și cum păstoresc, cercetând turma și sunând peste ea chemarea la masă, la pășune dulce, la zile de nuntă a Fiului lui Dumnezeu pe plaiul românesc, păstorul cu oile sale, care îi ascultă glasul și merg după el, nu după un străin fără milă de oi.